Mama, Da. hai să ne jucăm ceva. Hai să-ți dau niște matematică. Da. Bine. 570 570 plus plus 235 235 egal 9 plus 5 14 4 și 1 în minte 7 plus 9 îl punem pe 9 în minte și numărăm 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 6 și 1 în minte 5 plus 2, 7 cu una din minte 8 864 Da, ai pus și aia de minte dinainte, da? Mama, n-ai voie să faci asta. Ai voie! Tata e... Tata e? Așa! Iar te-ai strigat așa! Așa, tati! Poți să-i dai drumul iar? Nu mai vin acasă, în weekend. Stau la București. Hai, tata! Tata. Hai, tata mare. Am zis tata! Mă da să amuz. Tata! Hai, începeți din nou. Dar nu trebuie să-ți iau caietul? Nu, frate! Păi nu, dar stai un pic, că nu trebuie să și asta. Mai aveți jumătate de baterie. Dacă vreți să faceți asta, Hai, da. eu zic să vă răpiți, că eu nu Deci stau. nu-ți iau caietul. Nu mic. Te poți să faci bine să faci. Încep? Da. Mama, hai să ne jucăm ceva. Hai să-ți dau niște matematică. Bine. 850 850 plus plus 231. 31. 0 plus 1, 0. 3. Ba da, fac. 0 plus 1. Ai, ești aici. Stai! 5 plus 3. 6, 7, 8. 8. Mama, nu mai râde. 8 plus 2 este egal cu 10. Nu știu cum se cheamă asta. 1000. Hai că-ți dau altul mai. E Încă 10. o dată. Mamă, dar nu mai e miz, dă-mă tamanele, Doamne. Haide, dau cu 10. Zi, din nou. Mamă, sau iară. Mama, îmi dai niște... Hai să ne jucăm ceva. Hai să-ți dau niște matematică. Bine. 27 7 plus plus 46. 46. Egal. 7 plus 6, îl punem pe 7 mii și numărăm 1, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 3 și 1 anumite. 2 plus 4, 5, cu una din minte 6, 63. 91 91 plus plus 20. 20. 1 plus 0, 1. 9 plus 2, 11. 111. 230 230 plus plus 320. 320. Căsuță să comparăm. 310 310 plus plus 100. facem săgeți și facem 0 plus 0, 0. 3 plus 2 este egal cu 5. Și din nou 2 plus 3 este egal cu 5.
550. Tragem săgeți și la celelalte. Zicem 0 plus 0, 0, 1 plus 0, 1, 3 plus 1, 4. 500. Cât este 550 mai... Cât este mai mare 550 decât 410? Este mai mare. Punem semnul mai mare. Deci așa. Așa. Patru ori 2. 4 ori 2 egal 8. 59 59 plus plus 92. 92. Căsuță. Comparăm. 75 75 plus plus 38. 38 egal. Tragem căsuță de comparare. Acesta este un pilon și de aia se șterge. Așa, facem săgeți. Plus 2, 11, 1 și 1 limite, 5 plus 9 până la 1000 și până... Numărăm 5, 10, 11, 12, 13, 14. Până de minte, 15. 151. 5 plus 8 este egal cu 13. 3 și una în minte. 3 plus 1, 4 cu una din... Nu, 7 plus 3, 8, 9, 10, cu una din minte 11. Cu cât este 151? Care este mai mare decât din 151 cu 113? Este mai mare 151 cu geamul așa, în geam. $240 plus 356. 59. Căsuță să comparăm. 270 270 plus plus 182 egal paranteză și acum dăm o ori cu ori. 4 ori 3. ori 3. Închidem paranteza și începem să socotim. Punem egal sub egal.